Imaginați-vă că descoperiți într-o peșteră niște suluri vechi de peste 2000 de ani. Nu doar câteva pagini, ci sute de manuscrise care pot schimba modul în care înțelegem istoria și originile Bibliei. Exact asta s-a întâmplat în apropierea Mării Moarte, într-una dintre cele mai importante descoperiri arheologice ale secolului al XX-lea. Aceste documente sunt cunoscute sub numele de manuscrisele de la Marea Moartă și au fascinat istorici, arheologi și cercetători din întreaga lume. Dar cine le-a scris? Cum au ajuns ascunse în peșteri? Și de ce au rămas nedescoperite timp de aproape 2 milenii? În acest videoclip vom afla întreaga poveste, de la descoperirea lor întâmplătoare până la impactul pe care îl au asupra istoriei și religiei. Povestea începe în anul 1947, când un tânăr păstor beduin își căuta o capră rătăcită în zona stâncoasă de lângă Marea Moartă. În timp ce explora o peșteră, a aruncat o piatră înăuntru și a auzit zgomotul unui vas care se sparge. Curios, a intrat și a găsit mai multe vase mari din lut. În interiorul lor se aflau suluri de pergament, înfășurate în pânză. La început, nimeni nu și-a dat seama cât de valoroase sunt. Unele manuscrise au fost chiar vândute pe piața de antichități înainte ca specialiștii să le examineze. Abia după ce au fost studiate, cercetătorii au înțeles că aveau în față una dintre cele mai importante descoperiri arheologice din istorie. Manuscrisele au fost descoperite în apropierea ruinelor așezării Qumran, pe malul nord-vestic al Mării Moarte, în deșertul Iudeei. În următorii ani, arheologii și localnicii au explorat zona și au descoperit nu doar o singură peșteră, ci un total de 11 peșteri care conțineau manuscrise și mii de fragmente. Multe suluri erau deteriorate din cauza timpului, iar cercetătorii au petrecut 10 de ani încercând să potrivească bucățile asemenea unui puzzle uriaș. În total au fost identificate aproximativ 900 de manuscrise și 10.000 de fragmente, ceea ce face această descoperire cu adevărat extraordinară. După analiza pergamentelor și folosirea metodelor moderne de datare, cercetătorii au stabilit că manuscrisele au fost scrise între aproximativ secolul al III-lea înainte de Hristos și secolul I după Hristos. Asta înseamnă că unele dintre ele au peste 2200 de ani vechime. Până la descoperirea lor, cele mai vechi copii complete ale multor texte biblice erau cu aproape 1000 de ani mai recente. Manuscrisele de la Marea Moartă au permis compararea textelor și au arătat că multe dintre ele au fost păstrate cu o acuratețe remarcabilă de-a lungul secolelor. Din acest motiv, ele sunt considerate o comoară pentru istorie, arheologie și studiile biblice. Contrar a ceea ce cred mulți oameni, manuscrisele nu conțin doar texte biblice. Aproximativ 1/3 dintre ele sunt copii ale cărților Vechiului Testament, inclusiv faimosul sul al lui Isaia, aproape complet. Restul includ reguli ale comunității care locuia la Qumran, rugăciuni, imnuri religioase, comentarii asupra scripturilor și alte scrieri care descriu credințele și viața religioasă din acea perioadă. Cele mai multe au fost scrise în ebraică, dar există și texte în aramaică și greacă. Împreună, aceste manuscrise oferă o imagine unică asupra lumii evreiești din urmă cu peste 2000 de ani și îi ajută pe istorici să înțeleagă mai bine contextul în care au apărut creștinismul și iudaismul timpuriu. Una dintre cele mai mari întrebări este cine a scris aceste manuscrise. Cea mai răspândită teorie spune că ele au fost redactate de esenieni, o comunitate evreiască despre care au scris istorici ai vremii, precum Flavius Iosefus. Esenienii erau cunoscuți pentru viața lor simplă, disciplina religioasă și faptul că locuiau în comunități izolate, departe de marile orașe. Mulți cercetători cred că ei au copiat și au ascuns manuscrisele în peșteri înainte ca armata romană să distrugă regiunea în timpul revoltei evreilor din anul 70 după Hristos. Totuși, nu toți specialiștii sunt de acord. Unii susțin că manuscrisele provin din mai multe biblioteci din Ierusalim și au fost ascunse în peșteri pentru a fi salvate de invazia romană. Deși teoria esenienilor rămâne cea mai acceptată, dezbaterea continuă și astăzi. Importanța manuscriselor de la Marea Moartă este greu de exagerat. Ele reprezintă cele mai vechi copii cunoscute ale multor texte din Vechiul Testament și le permit cercetătorilor să compare manuscrisele vechi cu cele folosite astăzi. Rezultatele au arătat că în multe cazuri textele au fost transmise cu o fidelitate
remarcabilă timp de peste 1000 de ani. În plus, manuscrisele oferă informații valoroase despre credințele și practicile religioase ale evreilor din perioada în care a trăit Isus. Ele nu demonstrează și nici nu infirmă credința religioasă, însă îi ajută pe istorici să înțeleagă mai bine contextul în care au apărut iudaismul și creștinismul. Din acest motiv, descoperirea este considerată una dintre cele mai importante din istoria arheologiei.